lansarea, începutul acestei lansări speciale. În primul rând, dați-mi voie să mă prezint, Ovidiu Enculescu mă numesc, sunt directorul editurii RAO, responsabil cu această apariție proaspătă editorială. O să încep cu mulțumirile mele, pe care le, mulțumirile noastre pe care le adresăm gazdelor Bibliotecii Centrale Universitare, că ne găzduiește aici, în această seară, și ne este drag să lansăm cărți aici. Îi urez cu ocazia aceasta bun revenit și doamnei directoare, care a revenit după o mică escapadă, ca să zic așa. Nedorită, da. Am onoarea și privilegiu să i-am alături în această seară pentru lansarea cărții Istoria prin ochii diplomatului, în primul rând pe autor, pe domnul academician Mircea Malița și pe domnul profesor universitar Dan Dungaciu, cărora îmi fac datoria să le mulțumesc pentru faptul că ne-au ales pe noi, ca și casă editorială, să le publicăm această carte. De asemenea, tot alături de noi, avem onoarea să-i avem pe domnul ambasador Sergiu Gelac și pe domnul Emil Holezeanu. O să vă spun două cuvinte. Cartea a fost lansată în premieră cu ocazia târgului de carte Gaudeamus, acum nici două săptămâni, cred. Din păcate, cu acea ocazie, domnul academician nu a putut fi prezent din motive, hai să spunem așa, de sănătate, și am considerat obligatoriu să marcăm în prezența domniilor voastre și împreună cu domnia sa această apariție editorială de excepție. Pentru cine nu știe, dar cred că sunt puțini din cei prezenți care nu știu, editura RAO funcționează de peste 20 de ani și și-a făcut un titlu de glorie, ca să zic așa, de onoare, să publice pe lângă multe alte cărți pentru familie, fie că e vorba de beletristică, fie că e vorba de lucrări de, din cele mai felurite domenii, să aibă un profil, să aibă un proiect editorial istoriografic cu cărți de istorie, atât de istoria României, cât și istorie universală. Și probabil că am reușit în acești ani, prin cele câteva sute de volume de titluri, să alcătuim un program coerent de acest tip. În cadrul acestui demers, evident că se înscriu și cărțile biografice și autobiografice și cărțile de memorii, sau chiar cărțile de dialoguri, precum este acest volum, această lucrare pe care o prezentăm astăzi. Credem că pentru istorici, pentru publicul larg, pentru toată lumea, este deosebit de important acest mijloc de comunicare asupra vremilor trecute și legăturilor dintre acele vremuri și vremurile de astăzi, care sunt, în mod evident, sunt rezultatul unor construcții care au început cu mulți ani în urmă. Și domnul Mircea Malița, domnul academician Mircea Malița, este una dintre persoanele care au participat direct și au făcut istorie în această țară. Cred că acest volum va arunca o nouă lumină asupra întregii noastre istorii recente,
Cred că mulți dintre domniile voastre îmi veți da dreptate când voi spune că domnul Mircea Malița este un om care și-a pus clar amprenta asupra țării noastre. În continuare o să dau cuvântul uneia dintre primului invitat al nostru, domnului ambasador Sergiu Celac, care sigur că a conlucrat, a fost alături de domnul Mircea Malița și l-a cunoscut, a văzut și poate să confirme, să contrazică în vreun fel sau altul cele scrise aici. Domnule ambasador. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, fac parte alături de alte câteva persoane aflate în această sală din generația învățăceilor academicianului Mircea Malița. Și aș începe cu prima lecție pe care am învățat la domnia sa. Este povestea cățelușului alb. Și este probabil cea mai bună povață pentru pregătirea inteligentă a unei negocieri dificile. Povestea este următoarea. Vernisaj la o expoziție de picturi marine, un tablou mare, valuri înspumate, naufragiu, agățați oameni disperați de rămășițele corabiei și undeva, pe o scândură, un cățeluș alb. Un iaht, alt tablou, un iaht luxos într-o lagună, doi îndrăgostiți pe punte și undeva, într-un colțișor, lângă un tambut, un mic cățeluș alb. O bătălie navală, foc, explozii de obuze, torpile care se îndreaptă ucigași spre nave și în tot acest haos și dezastru, undeva, pe coverta, un cățeluș alb. Și se adresează autorului un potențial cumpărător. Ce foarte frumos, mă interesează tabloul acesta. Dar ce e cu cățeluș alb? Și nu vă place? Îl pixăm afară. Aceasta este lecția capcanelor diplomatice, punerea în joc a unor domni de sacrificiu cu bună știință înainte, pentru a-i putea sacrifica, dând partenerului de negociere impresia că ții foarte mult la acest element. Aceasta ne povățuiește și asupra avantajului pe care îl are negociatorul atunci când își poate prezenta primul proiect al unui text, mai ales valabil în negocierile multilaterale, întrucât își poate plasa cu maestrie dinainte cățelușii albi în peisaj. Sunt într-un fel învățăcelul maestrului Mircea Malița, pentru că am studiat alături de toți ceilalți colegi din Ministerul de Externe și de Față, manualul său unic, Diplomația, apărut în volumul 1975, dar care reprezintă o culegere a cursurilor predate de profesorul atunci Malița și ambasadorul Malița, la cursurile post-universitare de relații internaționale, începând din perioada 63-64. Cartea este altfel decât cele cu care ne-am obișnuit. Nu este o colecție de interviuri, ci un dialog între doi erudiți, unul cu deferență, altul fără condescendență. Liantul discuției vii care se încinge între ei este curiozitatea. O curiozitate acută de a desluși esența lucrurilor și de a se apropia de adevăr.
dincolo de aparențe, se citește un program vag cronologic, dar flexibil, cu divagații și reveniri într-o altă buclă, dar mereu coerent. Istoria mai veche sau mai nouă capătă substanță umană, devine tangibilă, palpabilă, stârnește pasiuni. Față de personalitățile făcătoare de istorie, academicianul Mircea Maliță nu este imparțial. Are simpatii și antipatii statornice. Ați vedea comparația dintre descrierile lui Spiru Haref sau a regiului Carol al II. Elemente interesante din culisele deceniului fertil al diplomației românești, în anii 60 în special, apare cu o nouă citire a rolului conceptual strategic al unor figuri ale vremii, respectiv Gheorghe Gheorghiu Deș și Ion Gheorghe Maurer, iar din lectură se rețin portrete memorabile ale unor oameni pe care i-a cunoscut, în speță scriitorul Mihail Sadovean. În contrast față de momentele istoriei, atitudinea față de mecanismele diplomației este obiectivizantă, rece, calculată, adesea clinic, chirurgical, pragmatic. Din discursul academicianului Maliță răzbate nevoia de ordine rațională în relațiile internaționale. De aici și atașamentul său declarat față de instituțiile internaționale interguvernamentale și față de diplomația multilaterală în care este maestru acompli. În mai toate capitolele este subliniat rolul de neînlocuit încă al statului în afacerile globale, bilaterale și regionale. Nesurprinzător, găsim un elogiu al vocației României de actor regional responsabil și semnificativ în Balcan și mai ales în zona Mării Negre. Remarcabilă la academicianul Mircea Maliță este prospețimea gândului, capacitatea de a sugera noi domenii de explorare inteligentă. Există în carte o referire succintă care stârnește o poftă intelectuală mai mare de a ști mai mult despre aceasta, privind posibila aplicare a tezei aristotelice privind structurile de comandă ale entităților statale, respectiv monarhie, tiranie, aristocrație, oligarhie, democrație, anarhie, în analiza și evaluarea evoluției sistemului comunist. O posibilă concluzie ar fi, după lectura pasionantă a cărții, este că diplomația nu este o meserie doar de vreme frumoasă. Probabil că textul suprem al diplomației este negocierea unei păci convenabile după un război pierdut. Tocmai de aceea, în împrejurările tulburi și văzând perspectivele incerte ale viitorului, acest sfat înțelept este cu atât mai actual. Domnule academician Maliță, domnule profesor Lungaciu, vă mulțumim pentru această carte de învățături. Mulțumim, domnule ambasador, pentru cuvintele sale. Dau cuvântul domnului Emil Hurăzeanu. Mulțumesc. Bună seara. La prima vedere, din punctul meu de vedere, l-am inclus pe Mircea Maliță în ilustrarea de vârf a perioade comuniste în etapele importante ale ei, în ce mă privește.
elev de liceu fiind, am constatat că de la o zi la alta, un liceu care se numea numărul 3 s-a transformat în liceul Octavian Goga. Apoi, de la un an la altul, că limba rusă nu mai era singura care se preda în școală. În sfârșit, să fi fost în aceeași perioadă, întâmplarea a făcut ca să fi fost elev de liceu în timp ce domnul Malița să fie ministrul învățământului. Această întâlnire are loc în general foarte rar în biografia unui fost elev și chiar a unui fost ministru. Mi-l amintesc pe Mircea Malița într-o ipostază neobișnuită pentru perioada respectivă, și anume lacă de viziune în grâmpeie foarte scurte, cu o geantă neagră, diplomat, pe care o ținea în mână, fără să fie legată de mână prin cătușe, ca în filmele Evadatul, dacă vă aduceți aminte, pe care le vedeam la televizor, în versiunea spaniolă în aceeași perioadă, mergând pe tarmacul unor aeroporturi exotice, la Damasc, la Bagdad. Era Kissingerul, cum inspirați cei doi folosesc noțiunea, lui Ceaușescu. Nici Nixon, ca să zic așa, n-a rămas în memoria americană mai mult decât Ceaușescu în memoria românească. Amândoi cu un anumit rol determinat. În schimb, de Kissinger și de Marița vorbim și astăzi. Așa e viața. Era atunci reprezentantul special al șefului statului român, în momente cheie, tulburi, în jurul războiului din 1973. În fine, ceea ce admir eu la Mircea Malița și mi l-a transformat dintr-un personaj care a traversat epoci necunoscute mie, poate ostile din punct de vedere ideologic la prima vedere, dar de care nu pot să mă dezbar, nu pot să scap. Noi fiind rezultatul epocilor prin care am trecut, oricâte opțiuni radicale, principali ideologice, nu-i așa, ne place să avem din când în când, este personajul proiectelor inclusive și integrative. Este ardeleanul care termină un liceu în care toți profesorii purtau sutană de preoți greco-catolici la Beiuș. În 1948, Biserica Greco-Catolică este lichidată. Este apoi șeful Asociației Elevilor și împrejurări supranaturale îl însoțește pe Sadoveanu la Congresul Păcii, în aceeași cursă care îi se face rău în avion. Sadoveanu, cinic și distant, aparent, e mai degrabă tandru și paternal cu elevul care îl însoțea în mod absolut neprevăzut. Este cel care îl observă pe Sadoveanu întâlnindu-se cu Elia Ehrenburg la Praga, vorbind în aeroport, cei doi se recunoșteau. Apoi îl observă pe Picasso cu ochii lui vii, musculatura scundă, dar vibratilă, în Congresul Păcii, alături de Leoninul Sadoveanu. În fine, este omul care traversează apoi toate intersecțiile și bulevardele unei perioade foarte zbuciumate, și folosesc un eufemism, este real comunismul, cu viteza real politică și de luciditate și de integritate morală și intelectuală, care îl face să le traverseze pe toate, să traverseze intersecțiile, ca și cum mai merge de la un capăt la altuia, să zicem de la Piața Victoria la Capșa, doar pe verde, cu 60 de km la oră. Este viteza profesionistului, a omului care, dincolo de ecluze, rupturi, nedreptăți, abuzuri, de care bineînțeles că e conștient, reușește să raționalizeze și să sistematizeze două, trei linii de continuitate. Una vine de la părinți, unchi, bunici, din Oradea, Arad. E linia de fractură cu mult înainte de Huntington, între ce ar fi putut să fie Ungaria pe jumătate mare, după 1919,
și ce a devenit România Mare după Congresul de la Versailles. Este linia în care s-a negociat și a existat diplomație înainte de militantismul de la Alba Iulia sau flama primului consiliu dirigent de la Sibiu. Este apoi o venerație pentru școală, pentru dascăl, pentru Lucian Blaga, surgiunit la Cluj, pentru Mihail Sadoveanu, ridicat, poate împotriva propriei sale naturi, în fotoliul de președinte al prezidiului, într-o proaspătă Românie comunizată. Este omul care conduce cu mai multă plăcere o bibliotecă, chiar la o vârstă neverosibil de fragedă, Biblioteca Academiei, care apoi, în fiecare loc în care ajunge, schimbă locul, schimbă contextul, îi adaugă valori. Este omul care nu lucrează prin cezuri, refuzuri, exil și împărăție, să zic așa, sau împărăție. Este omul care integrează subsisteme. Formația sa de matematician strălucit, de care îmi vorbea la un moment dat în anii 80, într-un interviu la Europa Liberă, fostul său coleg și prieten Imre Tot. Sigur, nu l-am ridicat să fie, la începutul anilor 80, ambasadorul unei Românii, zic așa, decadente, din perspectiva relațiilor ei occidentale, ceva de mai înainte, în Statele Unite, spre stupoarea lui Imre Tot, dar Imre Tot, care era profesor de istoria fizicii și istoria științei la Universitatea din Regensburg, arestat ca om de stânga de Antonescu, arestat ca naționalist român, deși ungur evreu, de Horthy, și apoi dat afară din Partidul Comunist la începutul anilor 50, pentru că a cerut într-o sesiune de comuniști restrânsă ca tovarășa Paucăr și tovarășul Miron Constantinescu să spele singur ismenele. Apoi s-a însurat cu o domnișoară la Brino, a părăsit România și a ajuns unul dintre, probabil singurul român, membru al Institutului de la Princeton de studii, adică așa, avansate. Imre Tot, filozof, matematician, prieten de tinerețe al lui Marița, care îmi spunea în 84-85, cum poate să stea Marița la Washington, ambasadorul României, în timp ce România se prăbușește. După care, după o vreme, tot el spunea, doar un astfel de om, într-un astfel de loc, mai poate salva ceva. Eram între oameni care conceptualizează, care nu fug, nu rămân cu orice preț și în niciun caz nu vor să scoată din istoria României ceea ce toți francezii până la Jacques Chirac în 1995, după al doilea război mondial, au scos din istoria Franței. Perioada colaboraționismului Republicii de la Vichy. După 1945, Vichy n-a mai făcut parte din istoria Republicii. A venit Chirac în 1995 și a spus, haide să reintroducem în istoria Marii Republici Franceze și perioada colaboraționismului, când definitiv a noastră e. Noi am făcut-o. Tații, părinții, unchii. O perioadă a comunismului durează mai mult și e mai complicată decât perioada de la Vichy. Nu știu dacă este o perioadă colaboraționistă. În niciun caz n-a fost în întregime o perioadă colaboraționistă în raport cu Moscova. N-a fost, a spune astăzi, cu beneficiul retrospecției, nicio perioadă colaboraționistă în raport cu comunismul. Poate a fost o perioadă neclară de definire a esențelor. În orice caz, era nevoie de oameni care să o traverseze și n-au fost mulți, au fost foarte puțini. Astăzi, eu cel puțin îl recunosc doar pe domnul Marița în postura integrală a rezonerului acestei perioade. Matematician, filozof, eseist, diplomat, om care își aduce aminte de Transilvania părinților, a școlii de la Blaj, a școlilor de la Blaj, a branșării micii Românii, patriarhal, parohial, slavofile, la origine romane. Apoi de aici încolo, la tot ce s-a întâmplat bine și mai puțin bine de-a lungul unei lungi perioade care, în mod neîntâmplător, a fost viața domniei sale și, în bună parte, și a noastră. Sigur că a fost o diferență de Ceaușescu și Maurer.
fost o diferență între Corneliu Mănescu și George Bacovescu. A fost o diferență între România sfârșitul anilor 60 și sfârșitul anilor 80. A fost o diferență între Pacheta București, Brânza Homorod, care se găseau la București în 68 și nu se găseau la Budapesta sau la Praga, în așteptarea sau după normalizare. Sigur că a fost o diferență între publicarea la București a operei lui Kafka, în traducere la Editura Univers, încă din 64-65, în timp ce cehii au trebuit să aștepte primăvara de la Praga din 68-68 să-l aibă pe propriul autor din strada de lângă Hracin, tradus din germană în cehă. Sigur că a urmat o lungă perioadă de umilințe, de care n-a scăpat nici un om de calibrul și puterea de rezistență moral-intelectuală a lui Mircea Maliță. Cartea este extrem de interesantă pentru că, după știința mea, e pentru prima oară când, într-o perioadă de rupturi mici, mari, mijlocii, dar în orice caz de zavistie, de ricanări profund resentimentale, cum este a noastră, în care tot ce nu ne aparține sau nu este de partea noastră a baricadei se transformă în adversari. O perioadă în care nu ne înțelegem trecutul, în care rupem coordonata orizontală și nu o luăm în seamă pe cea verticală. Adică nu știm cine sunt vecinii imediați, vrem mari atașamente intergalactice, globale, refuzăm Beijing în favoarea Washingtonului dintr-o clipire. Pentru că așa e oportun. Facem lista lui Dugin. Nu știm că Rusia este aici de vreo 300 de ani, de la 1711, nu mai scăpăm de ea orice am face. Ne prefacem că nu are importanță și că de fapt nici nu trebuie să o cunoaștem. Nu ne dăm seama până oară că Ungaria, pentru prima oară de la 1848, părăsește o linie fantast-libertară și se transformă în aliata cea mai de preț a Moscovei, în timp ce noi, aproape că nici în Marea Neagră, nu mai avem un vecin confortabil. În fine, cartea este a unor oameni cu simțul răspunderii, fără prejudecăți. Așa cum există real politică, există real diplomație, aproape că e redundant și inutil să vorbești de real politică, real diplomație, real viață, ca și cum e nevoie de asta. Pentru că viața, diplomația și politica sunt atât de distruse, de rupte, de fragmentate în percepția pe care o creează, încât cineva care are, precum Henry Kissinger, să zicem, sau Robert E. Kaplan, că văd reprezentanta lui aici, sunt atâți diplomați, profesori și studenți interesați de geopolitică și ne bucurăm că avem un miez magnetic valabil, atât de valabil, care ne reunește. Deci, ne preferăm să-l vedem pe Brzezinski, pe Kissinger, pe Daniel, nu știu care, pe doamna Nuland, deasupra dreptei și stângii, oameni care fac interesele de continuitate ale Americii. În schimb, în cazul nostru, spunem de fiecare dată, acolo a fost diavolul, acolo a fost infernul, a urmat un purgatoriu foarte periculos, dar de-abia după 21 decembrie, la ora 17, se va instala un nou început de paradis. Și mai dăm o șansă, o săptămână, două, șase luni, după care iar ne aducem aminte de complicitățile vinovate, de faptul că în țara asta nu se poate face nimic. Dacă ar fi existat tot timpul oameni în țara asta cu gândul că nu se poate face nimic, s-ar fi ales chiar praful. Dar nu s-a ales praful. România este, vă reamintesc, țara cu cel mai integral contur și societal și demografic și geografic din această parte a lumii. Este o țară sigură, foarte nemulțumită de sine, ceea ce este un stimulent energetic de schimbare. Și este un loc cu oameni care au prea multă neîncredere. Și în țara lor, și în trecut, pe care îl ignoră, și în viitor, pe care nu-l vor, decât așa cum îl văd ei. Ori o astfel de carte, pe care domnul Maliță o împarte cu un spirit interrogativ și inspirator de talia profesorului Dungaciu, care
punctează, secvențializează, contextualizează și informează pe larg atunci când firul memoriei domnului profesor este oarecum prea firesc, dar în așa fel încât cartea să fie citită cu folos și de studenți și de profesori care nu mai știu care e legătura între adorarea de la Alba Iulia, cursul reformist al lui Maură într-o anumită perioadă și decăderea care urmează și care sunt, ca să zic așa, coordonatele urcării și decăderii, creșterii și descreșterii. Sunt aici pagini admirabile despre Cantemie, despre Titulescu, despre Spiru Haret, cum spunea domnul ambasador, despre Maurer. Vedeți un singur exemplu. Am sărit toți în sus, dacă am face o comparație la prima vedere, între Carol al II-lea și Petru Groza. Bineînțeles, Carol al II-lea, un Hohenzollern, un om cultivat, care îl surprindea pe Plaga la târgurile de carte, nu caudea, mă spun și cum se numeau atunci, recitând pagini întregi din Rilke în original. Doar el și Plaga mai înțelegeau asta, în contextul Urdăreanu nu se pricepea la asta. Sau Puiul Dumitrescu. Dacă am face o comparație între Carol al II-lea și Petru Groza, 90% din sală, minus cei prezenți, sunt excluși, ar sări cași. Bineînțeles, Carol al II-lea a fost un os domnesc, a fost un om care a făcut ce a putut, a patronat cea mai bună Românie a unui deceniu în epoca modernă a României. Perfect adevărat. E, nu cumva Petru Groza a recuperat cu prețul vânzării sufletului, poate era prescrisă vânzarea, poate era inevitabilă, nordul Transilvaniei, pe care exuberanța, spiritul cultivat și european al lui Carol al II-lea au cedat-o prea repede. Deci lucrurile sunt mai complicate și din această carte vom vedea cât de complicate sunt, ce contează, ce nu contează. Dar faptul că avem în personalitatea academicianului Malița un astfel de spirit integrativ, multidisciplinar, un om al înțelegerii cumpănite, neenervate, chipzuite, transideologice, da? Spune că nu mai contează ideologia, dar atâtea lucruri ne împart până la ideologie, încât ideologia aproape chiar nu mai contează. E o formă de răscumpărare a trecutului tuturor, care nu mai este operată astăzi, care astăzi este considerată un fel de ocupație de transfugere sentimentari sau securiști carnivori. În realitate, există căi de mijloc. Și dacă România nu le va găsi, nu mai facem niciodată podul de peste Dunăre, nu peste Dunărea lui Carol I, nu? Nu mai unim noile provincii cu vechea țară. Nu mai facem unirea Transilvaniei cu România. Pentru că asta e cartea. Cartea este citirea lui Silver Lining, nu din bancnota cu de mare influență, care a pus rubla în dificultate în ultimele zile, între ce s-a întâmplat în România bine de-a lungul timpului și ceea ce asigură structura de rezistență și de valabilitate, să zic, a templului. Îl felicit pe domnul Dungaciu că a avut răbdarea, inteligența și sârguința să stea de vorbă cu domnul academician în fiecare zi de joi, preț de un an sau doi ani, au așteptat destul de mult și un editor. La un moment dat eram foarte mirat că nu găsesc un editor, bine că l-au găsit. Da, pentru că nu e, nimic nu e de la sine, înțeles. Și felicit, cartea putea să țină loc de manual și sunt convins că va intra în biblioteci, în mințile tinerilor, în mințile celor mai în vârstă, în mințile noastre, pentru că pe toți ne poate schimba. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumesc, domnule Emil Horzeanu, pentru cuvinte. Aici aș mai vrea să mai adaug eu două lucrușoare. Unul, privind înspre trecut, vreau să vă aduc aminte despre o altă lucrare a domnului academician care a apărut în urmă cu 2 ani tot la editura noastră. Și pentru că era vorba despre niște
mase magnetice care ne adună sau adună oamenii la un loc, în această încăpere sau nu numai în această încăpere. Și pentru că tot a vorbit așa frumos domnul Vărezeanu despre Henry Kissinger, pentru ca să fac puțină propaganda agresivă, vreau să vă aduc la cunoștință că avem în lucru cea mai recentă carte a domnului Henry Kissinger, respectiv Noua Ordine Mondială, care o să apară în curând, în primăvara anului viitor, la editura Rao. Nu am făcut un scenariu propriu-zis cine cum să urmeze, așa că o să dau cuvântul celui mai tânăr dintre autorii, respectiv domnului Dan Domenici. Mulțumesc că, dacă toți suntem la acest intermezzo prezentări de noi lucrări, acest volum pe care îl găsiți alături de cartea care se lansează astăzi, acum, îi aparține cu domnul academician Mircea Maliță, a apărut la editura Institutului de Științe Politice și Relații Internaționale Academiei Române și arată apa, focul și jocul și arată o altă fațetă a personalității despre care s-a făcut vorbire aici, a domnului academician. Dimensiunea de filozof, gânditor, eseist, pe care vă invit cu toată căldura să o încercați, pentru că merită. Revenind la cartea e subiectul întâlnirii noastre, ce aș adăuga eu la ceea ce s-a spus aici, este într-o primă instanță care a fost Timbolt, de unde a apărut această idee, pentru că n-a fost un proiect să facem o carte, a fost un proiect să ne întâlnim, să stăm de vorbă pe diverse teme, unele care aveau un aspect birocratic, domnul academician Maliță, fiind și șeful nostru la Academia Română, dar din discuție în discuție, din vorbă în vorbă, au apărut tot felul de episoade de genul venirii lui Nixon la București, înainte de a fi președinte, de a face vizită oficială. Nixon vine la București, îl întâmpină, după o discuție destul de complicată, cine se întâmpină pentru că era un semnal diplomatic, îl întâmpină domnul academician Maliță. Nixon coboară din avion într-un București cenușiu, ploua, era la aeroport, nu îl întâmpina nimeni pentru că România nu își permitea să oficializeze prea mult o vizită a unui candidat la președinția Americii. România atunci juca o altă carte. Dar totuși l-a primit pe Nixon, era domnul academician, pe atunci diplomat adjunct la externe, domnul Maliță. Îl așteaptă pe Nixon, Nixon coboară, vede mașina, se îndreaptă spre mașină, intră în mașină și la un moment dat, în acea ploaie cenușie a aeroportului bucureștean, o angajată a aeroportului, femeie de servici probabil, iese, se uită la mașină și dă din mânuță foarte discret. Nixon oprește mașina, iese din mașină, se duce la ea, cheamă fotograful, dă mâna cu ea și a doua zi apărea în presă de la București Richard Nixon, întâmpinat de populația României. Genul ăsta de ingrediente, ca să zic așa, multe, foarte multe, au tot prelungit discuția. Al doilea imbold a fost o suită de întâlniri pe care le-am avut cu ambasadori, oameni care au lucrat în diplomație, generația de învățăcei, cum a fost aici numită. Oameni pe care am întâlnit, mulți dintre ei, sub egida Fundației Universitare a Mării Negre, pentru că avem un bord extrem de prețios din punctul ăsta de vedere, și în legătură cu care te întrebi, bun, ce s-a întâmplat acolo, încât îți iese o generație din aceea, sau reprezentanți a unei profesii, care sunt de o calitate, nu care îi face chiar pe diplomații de astăzi, atunci când au o provocare foarte serioasă, cum a fost președinția OSCE-ului, de pildă, pe care România a preluat-o, să cheme pe unul dintre ei ca să prezideze. A fost pentru mine, ca sociolog, o întrebare foarte percutantă. Pentru că de fiecare dată, în istorie, când ai o generație valoroasă, trebuie să te uiți la care a fost imboldul ei. Sau cine a conturat profilul? Că a fost o generație a războiului, că a fost o generație produsă de școala lui Hare, că a fost o generație a, hai să spunem așa, a unor maeștri, nu? Care au apărut în secolul XIX și au s-au ilustrat în perioada interbelică. De fiecare dată e un imbold, un impuls al unei generații. Care a fost energetica, nu, din spatele acestor figuri importante ale diplomației române, care au punctat, la un moment dat, istoria României, cum bine s-a spus aici, foarte semnificativ și numai aglomerația, nu, în care ne mișcăm astăzi și
atmosfera aceasta de război total în care suntem ne face să nu le sesizăm. Imbol a fost ceva care s-a întâmplat în România, care ulterior a căpătat un nume de genul deschiderii, cum îi spune domnul academician Marița, și care a trezit în România anumite, hai să spunem așa, energii care au făcut posibil ulterior ca niște oameni să fie performanți. Pentru că să fii performant îți trebuie fie și tacit un soi de proiect. Trebuie să te angajezi în ceva, nu e de energetică. Nu poți să fii performant și angajat și menținut în proiect dacă nu te mișcă nimic. Ei, oamenii aceia au avut un proiect. Decenul deschiderii, pe care domnul Marița îl numește decenul dintre 62-72, a fost decenul unei generații care a avut conștiința clară că are ceva de făcut și că face ceva. Decenul deschiderii, care încă n-a căpătat o proiecție doctrinară, și în paranteză fie spus, chiar am fost foarte bucuros când unul dintre studenți, după ce a citit această carte, nu studenți, de fapt este colegul cu noi la Institutul de Relații Internaționale, se gândește să scrie un text despre doctrina Maura. Decenul deschiderii nu are un profil doctrinar limpede, pentru că nimeni nu avea îndrăzneala să rostească. Dacă îl rosteai sau îl puneai pe hârtie, puteai să ai probleme. Era o prezență absentă, era ceva care ți se sugera. Ce să facă România în anii 60-70? Să încerce, cum se spune, să joace pe o sârmă, undeva la limită, dar să fie în același timp, să pară că stă pe loc. Adică și dansează, dar nu se mișcă, nu și vorbește, dar tace, și tace, dar vorbește. Să nu supere pe nimeni și în același timp să obțină rezultate. Ei, chestiunea asta se pare că a prins multă lume, s-au angajat în acest proiect și într-un fel asta explică probabil și un tip de performanță pe care România l-a avut atunci. Ei, acest imbold a fost cel de-al doilea, care mi-a sugerat, nu? Rugămintea către domnul academician să permanentizăm întâlnirea noastră de joi. Acceptul a venit firesc, fără n-am simțit nicio, hai să spunem așa, complezență, sau n-am simțit niciodată vreo un sentiment de obligație și asta mi-a făcut mare plăcere. Și până la urmă, din discuție în discuție, ne-am întins pe mai multe subiecte care au generat această carte. Are, dacă vreți, trei secțiuni sau trei mize și secțiuni importante. Prima ține de o provocare pe care domnul Cadencian Marița a ilustrat-o și pe un material pus pe blog, care se numește Despre. Era în toiul dezbaterilor despre cum să discutăm istoria României sau dacă mai există o istorie a României sau dacă mai există istoria în general, pentru că miza până la urmă asta este, dacă se mai poate vorbi de istoria unei Românii, dacă nu se mai poate vorbi despre România ca atare, când o dezbioci și o deconstruiești pe toată. Ei, tipul ăsta de răspuns, într-un fel, am încercat să îl oferim, în sensul al liniilor tari sau firurilor roșii din istorie, care am îndrăznit noi să asumăm, există și în istoria românilor, și am încercat să vedem cum ar fi cel mai ușor de contorat privite prin ochii diplomatului. Aceasta este prima parte a dezbaterilor noastre, cu precizarea că toată această discuție sau istorie despre se încurcă în propria frazeologie, găsit în carte argumentația. E foarte interesant să îți pierzi multă vreme de construind o entitate, în cazul ăsta numită România, și pe urmă să încerci să demonstrezi că acea entitate care nu mai există ar fi altă. Asta este un demers metodologic pe care îl găsiți în tot acest parcurs de deconstrucție a istoriei și care este cel puțin bizar, ca să nu spun autocontradictor. A doua parte ține de istoria decenului deschiderii, lucruri, după părerea mea, pe care am încercat cel puțin să le punem într-o formă ușor de înțeles și pentru publicul nespecializat, să le punem la oaltă, poate pentru prima dată. Au mai existat intervenții publice ale domnului academician, cărțile domnului academician, dar cred că în această formulă am reușit într-un fel să conturăm cel mai bine un deceniu deschiderii, repet, care încă nu și-a găsit comentatorii, după părerea mea, sau analiștii cei mai avizați. Noi încă nu știm, cum spunea acel coleg al nostru de la Institut, care e doctrina Maură, ce vrea doctrina Maură și până la urmă cum s-a conturat ea în mintea fiecărui dintre cei care au ilustrat-o în exercițiul diplomatic.
Ultima parte ține de cum arată lumea astăzi, cum arată România astăzi. Un demers care, iară s-a subliniat aici, extrem de necesar. O România a rupturilor care își refuză de fiecare dată și dreptul, aproape și dreptul la existență. E o Românie care nu se poate, care nu poate să meargă în nicio direcție. Dacă îți pulverizezi sistematic toată energetica, n-ai cum să construiești nimic. Nu poți să-i ceri unei comunități să sacrifice în numele a nimic. Pentru că nu mai ai, ești, cum spuneam, cel puțin contradictor. România, din păcate, după 90 încoace, a trecut prin această fază. Pulverizându-și sistematic punctele de plecare și toată, hai să spunem așa, dramul de legitimitate pe care l-avea, în același timp spera să obțină rezultate enorme, imense, de la comunitate sau de la clasa politică. Nu poți să faci asta. În pofida însă acestor lucruri, cum spunea domnul Hurezeanu aici, dacă facem o privire pe harta regională, o să constatăm, vorba nu, lui Tănase, uite așa cum ne vedeți, nu mai continui ce spunea celebrul umorist, dar uite așa cum ne vedeți, până la urmă, în comparație cu state mai stilate și mai bine așezate în anii 90 în spațiul foarte simandicos al elitei occidentale, România a rămas cel mai credibil partener și cel care și-a dus mai departe angajamentele geostrategice cel mai corect. Faceți o comparație și cu Cehia, și cu Slovacia, și cu Slovenia, și cu Ungaria, și cu Bulgaria, și cu alte state, cu un faimosul grup de la Visegrad sau alte parteneriate de mare rezonanță, în care România era undeva pe la ușă, dar care astăzi, în comparație cu România, devin mult mai puțin predictibile. În termenii angajamentelor pe care ele însele și le-au asumat. Deci, din acest punct de vedere, există un dram de lumină pe care merită din când în când să o scoatem la suprafață, tocmai pentru că e singurul motor, este singurul impuls pentru ca generații care vin, în lumina generațiilor care au fost, să fie performante pe o direcție sau alta. Dacă le retezăm, cum s-a spune, orice speranță, în momentul acela, sigur că nici speranța pentru ceea ce se numește România va fi greu de găsit. În sensul acesta, și cu asta închei, sper că această lucrare, acest volum, să fie pentru cei care îl citesc, studenți de-ai noștri, colegi cercetători, un impuls în această direcție. Au existat momente incomparabil mai grele decât cele pe care le trăim astăzi, în care România a reușit să fie atât cât s-a putut performat. A spune că astăzi în România nu se mai poate face nimic, este confruntat cu aceste destine sau cu acest destin sau cu această lucrare, cel puțin lipsit de credibilitate, ca să nu spun lipsit de rușine. În final, mulțumiri către domnul Enculescu, care și-a asumat acest manuscris deloc ușor, de la formula orală e greu de, mult mai greu de manageria din punctul acesta de vedere, bibliotecii care ne-a găzduit aici și celor care au avut bunăvoința să fie alături de noi la această lansare și cu alte prilejuri alături de Fundația Universitară a Mării Negre și Institutul de Științe Politice și Rațional Internațional Academiei Române, care v-a invitat la acest eveniment. Vă mulțumesc! La final, să dăm cezarul cea cezarului și să dăm cuvântul lui domnului academician Mircea Maliță. Vă mulțumim pentru atenția dumneavoastră
dată doar prin invitații făcute de domnul director, care știți că merită atâtea lucruri pentru unaminenturile care sunt instituții terice în România. Eu n-am fost decât un pretext al acestei întâlniri, în care, după cum ați văzut, în modul cel mai enciclopedic cu putință, s-au fost trecut la îndepărnă de examen, toată omenirii, istoria țării românești, problemele de viitor al regiunii Europei, tot ce se poate imagina în, ca și cu semn de întrebare, în interesul unui cetățean din zilele noastre. Dar omul și-a cultivat, interesat, tot respectat, trebuie să fim atenți și să răspătim cum trebuie. De aceea s-a auzit expuneri atât de frumoase. Nu am fost un mod de pretext, după cum așa am considerat în această chestiune, dar important, ceea ce este important este dialogul care s-a stabilit între cinci vorbitori și iubitori de carte și cam, să zicem, 80-100% de cititori dulci și iubitori de carte. E, ce rămâne de făcut? Ce vă spun că m-am auzit frumos, ca să merite atenția dumneavoastră, mi se greu să imaginez în atâtea fapte, bine, adrese, evenimente, superbe, personalități mondiale. Da. Și atunci, revina sugestia pe care ne-a dat-o rost domnul coleg și co-autor al cărții în discuție, și să spun că poate fi un frumos. Ca și sunt ei. Că am răbunit. Dreptul lor de a fi un rarnic de a da și a fi promovat în observatorul din discuție ai istoriei. E? N-am văzut decât două. Deci suntem foarte diferiți în abordarea problemelor. El a lucrat ăla. Și când e o problemă de discutat, spui că e adevărată și nu e adevărată, lasă așa și treci la negație. Asta este de obicei de tot a pasivităr în istorie. Lasă aia cu ce ai spus, da. Și treci la nou și vezi ce se întâmplă acolo. Dacă nu ți iese la nu, înseamnă că rămâne da. Dacă îți iese că nu, atunci nu mai deschizi orice. Ei, asta este tot al intrare locă. Și atunci, eu cred că am gândit să trec. Nu știu nimeni tot așa, dacă o am să trec. Să trec din ideea unui diploma. Hai să-i pune să văd un trit de toate ce nu e. Un diploma. Și am luat așa de lucru. Am avut de cadru. De întrebări. Dar e răspuns. Este diplomatul istoric. Nu spune și nu. Suntem bine la face. Deci, e nu? A, o întrebare este evident. Istoricul sunt de documente. S-a întâmplat cu ele și mă vorbește de documente scrise. Doamne, credeți. Și autentificare și verificare, cum ce? Nu are niciodată cu neapărat. Eu observă, personal.
și după aia își face părerile lui, asta e altceva. Dar istoric nu e bun. E o sumă tot de istorie, deci foarte mult, dar nu e cea clasică, nu e cea oficială. E un înțelept? Nu, zic eu. Asta e și o temă, poate e o sfidare nemeritată să spunem că nu e înțelept. Poate e înțelept, săracu, dar să înțelegem. Uite de ce nu e înțelept. Înțelepții stau calm și neturburați. Așa spune Călinescu când discută despre înțelepți. Pe când diplomatul este un agitat, un nervos, un plimbăreț. Și mă gândesc, într-adevăr, la cel mai mare diplomat care l-a avut România și care este Titulescu. Titulescu era aproape isteric. A mâncat cu tia, nu părea calm și înțelept. Când aveam discuții cu străinii, putea să-i înjure, la masă dădea Titulescu asta pentru niște eglezi care nu corespundeau așteptărilor lui într-o problemă de justiție internațională, de datorii și de plăci, etc. Și atunci a zis, da, tu le suție, mișcați mă la Chelnești, mișcați și dați englezilor whisky. Deci, dacă engleza asta s-a auzit, eu iar toți s-au încremenit, dar s-au văzut obiectul unei atenții deosebite, era iritat. Da, la Națiunile Unite Ferească, nu știu ce-a făcut. Vorbea împăratul religiosii. Și în turbură, studenții, niște ziariști italieni, care făceau zgomot de mare în sală și ăla nu putea vorbi. Și atunci Titulescu, care era în sală și fusese de două ori președinte a adunării generale a Ligii Națiunilor, dă scoală și strigă președintelui, scoate-ți pe acești sălbatici din sală. Într-adevăr, președintele, care era mai timid, toprește și face gărzii, vine garda, scoate voia și scoate și curăță și pleacă a doua zi, telegramă Mussolini pe Carlo Rodolino. Ce scuze pentru jignirea preșei și ziariștilor italieni în fața unui public la Geneva. Nu, ce trebuie să facă, într-adevăr, îi chemați și Titulescu, ce ai făcut? Nu, n-am spus, doamne, decât să facă rău. E, cum se rezolvă chestiunea? Purtătorul de cuvânt al lui Titulescu ieșe și spune, domnilor, nu mai vorbiți de asta. Sabe Rădulescu. Dar o știți asta, domnule? Nu mai pe Sabe Rădulescu. Și îi spune, domnilor, nu insistați, n-a spus asta, nu s-a auzit în sală, era o gălăgie infernală. El n-a spus fer, elimine sau nu știu ce, se sovaj, fer sortir, se sovaj. Faceți plece sălbatice. El a spus, je vous prie de faire garder, de fer sortir le chauffage, mais la
așa, Se sese tapaș. Domnul Potra știe ce spune. Da, domnul Potra. Potra știe tot ce a spus Titulescu. Titulescu nu putea să omită acest moment care îl confirmă în felul ăsta. E înțeles? Am spus că nu e, pentru că v-am spus că sunt nervos și iritat și toate scandalul. E politic, om politic? Nu, păi nu, nu, că el transmite lucrurile politice, șefilor săi politici, el nu face politic acum. Deci este un sol, nu? Deci, de adevăr că cei răutăcioși îi spun că un diplomat este un om trimis peste hotare ca să mintă pentru patria sa. Așa. De un soldat al păcii, păi nu prea este soldat, că nu e foarte disciplinat, nu are ierarhie, nu prea să supune ordinilor. Și are o problematică foarte limitată soldatul, să lupte și să moară, să fie erou, pe când săracul diplomat vrea să scape de toate astea. E un orator, da, însă mai nu tace decât vorbește. Bun, e un literat, nu, nu scrie romane, de exemplu, deși unii au primit primul Nobel, un iugoslav, pentru ceva literatură și era ambasador. E filolog? Ah, nu, pentru că mărturia unui diplomat. Mai am vrut să fiu și eu într-un sistem filozofic și am citit și pe unul și pe altul să-mi caut să aflu ce sunt stoic, raționalist, etc., empirist și ce. Păi ce n-am putut să mă hotărăsc că toate aveau dreptate. Așa că nu e filozof. E psiholog. Psihologii lucrează altfel. Astea, fac niște fișe de observație a comportamentului, a oamenilor, a gesturilor, îi caută trecutul, face analize medicale, etc. Nu. El se uite la oameni, într-adevăr, dar se uită cu alte idei. Și mai interesant este interesat în studiul creierilor. Cum le funcționează mintea, asta îl pasionează, citește tot ce se scrie despre minte și este astfel interesat de alte, să zicem, baze ale conduitei umane, de motivația acțiunilor pe care le are cineva, nu, dar dacă ați un loc dur. Manager și organizație. Nu cred că e bine să-i dați pe mână multe organizații ca să iasă la... Dar nu e foarte ordonat. Se schimbă, iubește evoluția, inovațiile. Da, e puțină nesiguranță chestia asta. E pedagog? Nu. Nu știe să dea lecții, se ferește, că nu-i frumos în diplomație să dai sfaturi. Iar dacă dai sfaturi, te ascunzi și spui că există posibilitatea ca această chestiune să fie tratată, etc. etc. Dar nu mergi cu un sfat că ți-l respinge. Deci am terminat cu negațiile. Deci nu e asta, nu e istoric, atunci stăm bine. Stăm bine cu analiza noastră, pentru că atunci înseamnă că diplomatul ăsta e cineva. Dacă nu se poate contopi cu niciodată din profesiile mari și frumoase și respectate, înseamnă că are ceva special. Trebuie să-l căutăm la specialitățile lui. Acum, ca să mai facem o listă de calități, e cam obositor. Deși ce pot să-mi spune? Care vechime, că a fost sol în trecut, în antichitate, că a făcut legătura între șefii de imperii,
șefii imperiilor, chiar. Interesant un singur lucru foarte clar. Este slujitorul unui stat. El e funcționarul de stat prin excelență. N-ați văzut pe lume instituție privată sau comercială care să aibă ambasadori. Nu există diplomați. Ai, cum să zicem așa, instituțiilor vieții. Eu, un bun observator, citesc de mult, iau ceea ce trăind, nu citesc de mult. Și vede că președintele actual al Parlamentului European consideră ca prioritate absolută pentru lucrările sale să combată curentul de curentul acesta de euroscepticism, de euroscepticism. Pentru că totul organism care dirigește tot ce se face și se întreprinde în Europa, te ocupi numai să combați pe aia care nu te plac, care nu au, nu dau imaginea care vreau, înseamnă că nu stă bine Europa cu imaginea ei. Nu știu ce. Poate așa o fi. Dar îi plac analizele de conflicte, e foarte neliniștit de ce se întâmplă. Consideră că Europa nu-și dă seama ce dezastre de tip mondial fac și la ce pericol extraordinar de reînnoire a terorismului se preteatră. Eu consider că ce luptă acolo, undeva în Irak, are Voltaire, cum mâneați așa, într-o discuție, doi ieși care stau așa și se gândesc și mănâncă ceva și sunt doi reprezentanți ai burgheziei plastice și liniștite și zice, am auzit că există un război în Irak, ceea ce pentru el, sau în Iran, în Persia, zice, da. Europenii, războaile așa internaționale, nu erau departe de ei. Și acum, diplomatul spune, măi, nu și așa departe, domnule, unele nu vă dați seama că vă privesc direct și personal. Îi am dat atacat Irakul ca să câștige Irakul. Au atacat Irakul că le trebuie o bază bună de ținut armele, de instruit lumea ca să vă dea munca. Că numai voi sunteți pe lumea, în lumea islamică, principalul și splendidul și ultimul inamic de luat în considerare. Restul nu-i interesează. Se întinde și diplomatul este neliniștit. Aha, el e omul păcidat. Să știți, să și spune căile, avem pentru rezolvarea acestui conflict căile militare, adică violența, și căile pașnice, adică diplomatul. El este cu pacea, prin definiție. Da. De-aia este îngrijorat pentru Mar și iubește pe medici că se ocupă de bolile oamenilor și el vede că ar trebui vindecate și bolile omenirii. Asta am spus că face pe diplomat să facă o analiză diferită de cele cerute de forurile politice, de la sociologi și politologi. Ăștia-și fac raportul lor de activitate. Unul ia, să zicem, sociologul, mersul societății și care considerente prin care privesc națiunile, și lucrurile și formale și informale. Aia care sunt politici se ocupă numai de instituții și de putere, face raportul lui. Cei diplomatului,
un raport. Dăm, domnule, cum merge lumea, îl face altfel. Nici tu putere, nici tu societate. Nu? Și este bazat pe, e foarte empiric, pe experiențele mari care, pe care le arată evenimentele cruciale și importante de care le definesc și care trebuie privite ca ilustrare a cursului istoriei. Istoria pentru el este repetare de experiență într-un flux infinit. Și dacă e vorba de instincte, nu dă mare bani, mult bani pe Freud. Dar nu consideră că sunt două instincte de bază. Unul eros, adică ce e bun și frumos, și celălalt al distrugerii. Nu! Un singur comandament avem pentru viziunea ambasadorului sau diplomatului. Există un singur comandament. Când cheamă natura și spune omului, noi ți-am dat tot, te-am dotat, ești acum pregătit, acum te privești. Ai un mediu în care sunt dușmani și ăsta, fă bine alegerea, așa, și așa cât așa cer. Și pur mă-l bat așa, stai-te cu tine, am uitat să spun. Tu ești ca o mașină, nu funcționezi decât cu energie. Tu ești o... când avem așa o... ca o baterie care trebuie încărcată de 3 ori de zi. Dacă tu nu încarci bateria la micul dejun, la masă și seara, tu nu funcționezi. Așa este, îmi pare rău. Este un automobil spațial care ține, nu merge decât dacă îi se dă energia necesară. Deci, din atâtea probleme, nu te ocupa de toate. Lasă puterea, ai un efect al energiei. Lasă, nu te bate cu ea așa instituțional, nu asta e problema. Problema omenirii rămâne în continuare energia care o face să se miște. Iată câteva considerații care le scot din dialogul, să spunem așa, cu care eram cu unii diplomați care se interesează de mersul omenirii. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția care ați, cu care ați răspuns la această invitație și după cum ați văzut, cei 5 vorbitori au făcut tot ce le stă în putință ca să răspundă justificatelor și numeroaselor voastre expectații. Mulțumesc! Mulțumim, domnule academician, pentru cuvintele fabuloase. Dacă cineva dorește să adaugă, să intervină, să comunice ceva, vă rog să există o discuție. Aș avea o întrebare pentru domnul academician. Dacă poate să ne spună câteva cuvinte despre diplomația bisericească. Diplomația bisericească. Dacă există așa ceva. Dacă diplomația bisericească. A, bisericească. A, din câte știu, așa s-a început. Aveți dreptate că înaintea ambasadorilor, primii reprezentanți permanenți la alte curți erau trimiși bisericii. Asta în Occident și în Europa astăzi s-a întâmplat.
dar nu erau diplomați, ca să spunem așa. Și nu erau însărcinați, deși făceau aceste observații destul de intense, cu partea civilă și politică a lucrurilor, nu? Ci se margineau la chestiunile care s-au, se concentrau pe chestiunile care priveau religiile, solidaritatea unei religii și conflictele sau neînțelegerile cu alte religii. Acum, să zic că este foarte important să știm un lucru. Dacă luați o statistică a războaielor, veți vedea că în fiecare zi, și acum, nu? Câte războaie sunt pe lume? 20. Cam 20. În mod constant. Majoritatea sunt interne. Nu sunt între state. Sunt în statul genul Irak. Aproape multe sunt interne. 20 de războaie pe stat. Din ele, da, nu știu exact care este împărțirea, însă două categorii mari sunt. Războaiele naționaliste și războaiele religioase. Ce vedem acum nu este un război, un Irak naționalist. Pentru că la ei islamul este o chestiune care nu ține foarte mult seama de state sau de națiuni diferite, ci toți sunt o apă și un pământ. Deci nu asta este, dar de natură religioasă, să pui un sunit alături de un șiit, a început conflictul. Așa de mari sunt aceste rupturi, da? Între, în interiorul unor religii, încât mai mult se luptă cei, cum observam împreună cu colegul meu din discuțiile asupra originii războaielor, mai multe conflicte sunt între membrii aceleiași religii care a crăpat în două, decât între două religii diferite. Uite, e Iran. Iranul e complex șiit. E Arabia Saudită, e complex sunită. Nu se ceartă, nu se... N-au probleme. Ea era jumat sunit, jumate șiit. S-a terminat. Război mondial. M-ați înțeles? Deci, războaiele religioase în continuare sau cel puțin apariția sau aparența lor și enunțul este religios, când probabil că alte dedesubturi sunt mai profunde. În orice caz, cel mai mare conflict posibil, potențial, este Islam versus Europa. Versus Occident. Asta este adevărat o să mare de conflict. Faptul că ei practică deja un terorist și îl educa, nu este semn bun pentru societatea noastră liniștită și care poate fi de pe o zi pe alta penetrată de specialiști în terare. Și să vedem un nou val de terorism, ca ăla pe care am trecut o dată prin anul 2000, nu? Așa. Deci, religie și naționalism sunt cauze de războaie și au războaie, provoacă războaie destul de mari și destul de intense. Altceva. Mulțumesc. Mersi. Poftiți. Pardon. Eu. Bună seara, domnule Lucian. Aș dori să mă răspundeți la întrebarea, când considerați că era sarcina diplomaților români mai grea în perioada acelui deceniu pe care îl descrieți în carte, sau în perioada contemporană, respectiv 2014, care este una totuși destul de dificil pentru România? Vedeți, am trăit în acea perioadă când, să vedeți,
că poate n-am spus asta, poate, dar într-un fel este scris aici, dar nu așa de răspicat cum o spun acum. Când s-a luat hotărârea desprinderii României de sistemul sovietic, moscovito-comunist, în 1962, a început această chestiune, după criza cubaneză, a început și s-a modificat tot timpul și a luat forma cererii numărul 1 de creștere a gradului de independență de care trebuie să ne bucurăm. Asta a fost ideea independență. Să fie independent, asta a fost obsesia. Să câștigăm posibilități de independență. Și s-a spus, nu, să începem acum cu chestia politică, că va fi foarte greu. Și cu aia militară, care nu-i tangibilă, o ating și vezi bancurile în piața de la biblioteca universitară. Deci, ce putem trata? De unde putem câștiga mici cantități așa de independență să o îmbunătățim pe aia. Și s-a spus, sunt două domenii la care trebuie să ne concentrăm, asta s-a spus în 62, diplomație și comerție. Și într-adevăr, bătăliile mari pentru independență s-au dat pe aceste două terenuri. Și asta știu pentru că am toate instrucțiunile noastre din acel moment de a ne comporta în sistemul internațional, a fost ca o lozincă clară, ne gândim pentru noi înșine. Noi înșine cu interesele noastre. Adică suntem independenți. Și asta, când am în 1963 delegat să vorbesc cu am raportat aici acum pe Harriman, la Harriman, discuția cu Harriman, cerută de des, de Judes, da? Care era, spune că gândim cu capul nostru și în interesele noastre, atâta să-i spune, să nu ne țină în curs cu tot lagărul acolo, că nu vorbim din curs, vorbim separat, că am ieșit din coș sau ieșim din coș sau nu ne considerăm în coș. Asta a fost ideea care era în 1963 și a zis că este destul de curajosă, riscantă, primejioasă chiar, și că era complet secretă, adică nu se știa nimeni, nici că am fost la Harima. Sau că am vorbit cu Harima. Dar minte că ce-am discutat și ce concluzii s-au tras pentru relațiile româno-americane din acel moment. Așa? Dați-ne regim personal, vorbiți cu noi și atât. Nu ne țineți în coș. Asta a fost ideea independenței. Acum, independența foarte mult s-a plătit pentru ea. Lupta pentru independență n-a putut să fie completă. În 62 s-a spus, o dobândim mai ușor în materie diplomatică și în materie comercială. În alte părți nu știm ce vom face. Și asta corespunde la imaginea care nu știu dacă am dat-o aici, dar știu eu că mi-a spus colegul și prietenul meu, am spus că este legat, cu mâinile legate la spate. Suntem în Azia, da? În Azia. Nu de bătrâni, mă vreau să vorbim, nu. De în Azirul de nebun. Da. Unde oamenii sunt periculoși. Și atunci sunt tratați ca atare și legați la spate. Adică au încă niște cămăși care nu au comunicarea, nu? Bagă mâinile acolo, deci mâinile nu le pot utiliza.
sunt așezat pe un scaun, da, să pot ridica cu scaun cu tot. Sunt legat cu un mic rântișor de scaun și de gât. Eu am zis, poziția României este cam așa, la zilul de nebun. N-avem voie de asta, n-avem voie, directivele vin de la Moscova, asta faci, asta nu faci, mă iertați că o lungesc, mă opresc, bine, am înțeleg reproșul și mă conformez. Și atunci, asta e tristă situația, am zis, nu pot să miști nimica. Dar în condițiile astea aproape suntem ca ăla din azil, legați cu de mâini și de picioare, ca libertate și ca independență. Și atunci s-a întâmplat un lucru. Poate că a venit asistentă mai umană și ne-a dezlegat într-o zi pe unul de umână ca să se poată scăpina, să se poată mânca. Și a venit și altă zi, mă, hai să-ți dezleg și așa. S-a dezlegat și așa. Noi atât am putut să sperăm că avem o mână liberă și încă o mână liberă. Și asta s-a hotărât. Una va fi diplomația, alta va fi comerțul. A rămas uita. Nu-i mișcat. N-am putut umbla, nu era cheia la noi, nu puteam scăpa de gulerul ăla metalic care ne ținea sub control și nici nu puteam obține mare lucru în direcția aia. Chiar cu aceste două mâini, în anii 60, a rezultat acea perioadă la care frumos ați explicat că a existat și că s-a consumat cu rezultate bune și pentru una și pentru alta. Anii 62 ai deschiderii. Nu știu că noi trebuie să ne spunem emancipării. Deja ai spus, lăsat așa. Da? Tot așa. Lăsat așa că a intrat deja. Da! De ce? Chiar și ideea de renaștere și ar fi fost o nu este străină, eu cred că am ținut foarte mult de aceste întrebări și cer scuze. Răbdarea dumneavoastră a fost însă un semn de încurajare pentru, și de răsplată pentru noi și vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și participare. Declara tot ce am zis la această manifestație. Vreau să salut pe ședința dumneavoastră Doca, care a ajuns puțin mai târziu și era prevăzut să ne spună și domnia sa câteva cuvinte, dacă doriți, tot îi doriți. Bun, mulțumesc. Și vă rog și vă invit, mulțumim-vă pentru participare, vă invit să obțineți un autograf de la cei doi autori.